Au făcut Andrei ca să te filmezi pe tine. Hai, dă-i acolo, dă-i. Vezi, Alexandru, nu scăpa. Vezi, Alexandru, ține acolo. Dar tu trebuia să vezi în față tot ăsta, da. Da, că o filmez eu. Așa, ia-o înapoi, ia-o înapoi, ți-am zis! Nu vreau să ia acolo la poartă! La poartă, hai, chiar dai drumul! Mergi, dar mergi cu șoară, Din față nu se vede. nu te grei, da? Ia ușor, Ce-ai făcut? Să ușcă tălghina. Gabi. Că te lași pe spate, te dai pe față. Dai drumul, Băi, lasă omul ăla, da drumul ăsta. Cum te cheamă? Andreea. Zici ceau, ceau. Cau, cau. Cau, cau. Ia zi Alexandru, ceau, ceau. Ceau, ceau. Ia zi un mic Ceau, ceau. ceau, ceau. O, ce duci ăsta? Eu? Eu, campana. Gata. O așa, și iau cu ce, da? Atâta că merge roarele, mă. Acolo, Acum merge roarele. Nu te că șoasă. Ce bun, Castiu! Ce bun! Așa, așa. Ia, dar uite că schimb care...